ziua de 13 martie am fost transferat tot la reduit, la camera 8. Camera 8 era o cameră de tranzit. Din toate închisorile României erau aduși deținuți pentru anchetele Ministerului de Interne. În acest spațiu, lung de 14 metri, lat de 4, înalt de 4, încăpeau, nu, erau depuși uneori până la 400 de oameni. 400 de oameni, de asemenea, pe spațiu, era ceva infernal. Rezistența mea, ca deținut politic, în fața vitregiilor destinului, la fața locului, să spun jilava, a fost nutrită de credința în Dumnezeu, de amintire de acasă și de speranța că a doua zi am să fiu liber. Cea mai grea muncă a fost la canal după ce m-a transferat la Jilava în ziua de 2 august 1952 la peninsula, la celebrul lagăr de la Valea Neagră, Carasu. Din cauza bătăilor la mâna stângă, că așa îi venea bine când se mă față în față cu anchetatorul, mi-a fost atins un nerv care duce comandă de la creier pe mâna stângă. Și s-a uscat, mi s-a uscat partea aceasta. Mi s-a uscat. E numai os și piele. Și deci așa avea poziția corpului, inegală. Așa arătam. Și trebuie să muncesc așa, cu lopata și cu mâna așa să muncesc. A fost cea mai grea muncă pe care am făcut-o, muncă silnică la canal. În imaginația mea, închisoarea, a venit ca o stare spirituală de o gravitate fără seamăn, o crimă gata făcută și servită în conștiința că vei muri. Noi n-am făcut închisoare, nici lagăr, noi am parcurs niște stații ale morții. În acel moment, când am depus cu toții actele, toți am fost de acord, s-a discutat în familie, efectiv, acest lucru și toți am fost de acord să o facem. În acel moment, evident că am intrat cu toții în colimatorul securității. Pentru că pentru securitate nu aveai nici vârstă, nu aveai nici identitate, erai un obiectiv. Primul dosar, izolat emigrantul, a fost deschis în 3 martie 1983. Înaintea acestui dosar a fost deschis o mapă de urmări informative, lupta cu inerția. Lupta cu inerția era numele unui canal pe care conduceam eu. Imediat după ce am făcut cererea de emigrare, și asta evident am aflat-o ulterior, deci după 89, după 2000 când am obținut dosarul, cazul TACU, cum a fost și este numit în continuare, a fost luat de către securitate în UME 0544. Tot după 2000 am aflat că 0544 era un serviciu de exterminare. În culoarea al morții prin care Ceaușescu își chema agenții lui Carlos Șacalo pentru a elimina persoane indezirabile, pentru a le anihila. Deci era un serviciu lichidări. Era un serviciu aparținea de SIE, după cât am înțeles, deci și tata era lucrat, ca să folosesc termenii pe care îl foloseau cei de la securitate, în UME 0544. La vârsta de 13 ani, fata mea, fiica mea, Alina, și la vârsta de 15 ani, fiul meu, Mărin, aveau dosare de urmărire informativă. Dacă nu aveau mape sau dosare individuale, erau incluși în dosarele mele. Mălin, în decembrie 1986, a fost asasinat. Și noi susținem că a fost un asasinat politic.
Alexandru Tacu a avut convingerea aceasta când s-a întâmplat acest tragic eveniment, cât și după aceea. Acest lucru i-a fost confirmat într-o oarecare măsură și de dosarul de securitate pe care l-a pus la dispoziție CNSAS. Și la această dată are aceeași convingere. Mălin a format obiectul unui asasinat politic. Pe 21 decembrie, duminică, eram într-o atmosferă familială foarte frumoasă, rămânioasă, curată. Mălin cu citea volumul 3 din Jules Verne. Și de la ora 8:20 seara, Mălin a plecat spre baie, dar avea abate de la mesul normal. Când s-a întors, a început să tușească, a mers în pat, a început să vomeze, a chemat salvarea, a venit salvarea, m-am dus eu cu Mălin la spital și la spital l-a primit la triaj, în registru l-a înregistrat. Mălin a intrat într-o comă stranie, respira sacadat și își schimba spectrul cromatic facial cu viteză extraordinară. Alb, albastru, vânăt, verde, roșu. Mie mi s-a spus la spital că băiatul este otrăvit. Aveam o presimțire rea de tot. O răbufnire în piept. La ceas era 27 minute. Am plecat cu soția de acasă la spital. L-am găsit acolo. Mi s-a spus că a fost transportat în altă parte, nu știm unde. Nu știau nici ei. La triaj. Și ca un destin care ne-a luat de mână pe amândoi, ne-a condus chiar pe căi pe care nu le-am parcurs niciodată și am mers fără întrerupere de la spitalul de urgență la spitalul Spiridon, secția 3, a 3-a hematologie, și l-am găsit acolo pe o targă, mort. Soția căzut în genunchi și frunte pe podea, a spus: securitate, m-a ucis copilul. Securitate, m-a ucis copilul. Securitate, m-a ucis copilul.